Hainele copiilor se rup mult prea repede, iar repararea lor durează prea mult timp? Haideți să vă prezint o metodă rapidă prin care puteți repara hainele fără a recurge la metodele clasice de a coase petece peste ele, iar acestea vor putea fi purtate în câteva secunde. Vă prezint etichetele cu transfer termic. Tot ce este nevoie este doar să poziționăm eticheta peste haina ruptă, o presăm puțin, iar apoi, timp de 10-15 secunde, vom aplica căldură cu fierul de călcat peste etichetă. Este important ca fierul să aibă funcția de abur dezactivată și temperatura să fie cea pentru bumbac. Pentru a proteja eticheta în timpul transferului termic, avem nevoie de o clasică hârtie de copt pe care o vom poziționa direct peste etichetă, iar apoi peste hârtia de copt vom da timp de 10-15 secunde cu fierul de călcat, aplicând o presiune moderată și efectuând mișcări scurte, circulare, ca și când am călca o haină obișnuită. Este foarte important ca după cele 10-15 secunde să nu îndepărtăm direct eticheta, ci să mai așteptăm 3-5 secunde de la aplicare și apoi să dezlipim cu grijă suportul de plastic. Eticheta va rămâne imprimată pe țesătură dacă am respectat corect pașii anteriori și aceasta va rezista inclusiv la spălat. Rețineți că nu este indicat să spălăm hainele timp de minim 24 de ore, iar temperatura maximă de spălare să fie cea de 60 de grade Celsius. Vă voi arăta cum arată eticheta pe spatele materialului. Se vede partea albă de pe etichetă. Aceasta nu se va dezlipi în timp, va rezista nenumăratelor purtări. În descrierea acestui videoclip găsiți și un link cu modelele de etichete folosite. Eu am folosit inclusiv cele personalizate cu nume pentru grădiniță, școală. Sunt foarte utile pentru copii și vi le recomand cu mare drag. Spor la reparat!